Salutare prieteni! Astăzi vreau să discutăm despre problemele care pot apărea atunci când modernizăm sau schimbăm un tablou electric. Haideți să începem. Prima problemă care poate apărea este că nu avem suportul acela special pe care trebuie să punem contorul. Conform I7, contorul nu poate fi prins direct în perete, deci ne trebuie un suport special. A doua problemă care poate să apară este că dacă nu schimbăm conductorii de aluminiu dintre contor și tablou, aceștia trebuie schimbați în principal pentru că de obicei nu ne ajung pe siguranța generală pe MCB și atunci trebuie să îi nădim. După cum știți, cuprul cu aluminiu nu se înțeleg și vom fi forțați să punem fel și fel de conector morsete la acest amperaj 25 de amperi. Nu se recomandă înădirea conductorilor, deci ar fi ideal să îi schimbăm. Îi vedeți aici în poză. În acest caz sunt conductor de 6 cupru. Următoarea problemă care poate apărea este că nu ne gândim la câte posturi ne trebuiesc în tablou. Luăm un tablou mic, de exemplu cu 8 posturi, care nu este suficient nici măcar pentru o garsonieră. Următoarea problemă este că nu luăm în calcul viitoarele circuite dedicate, de exemplu priza pentru router și echipament fibră optică ONT. După cum vedeți în această imagine, aici aici este un perete din BCA, am făcut un șanț, am pus un Copex și acesta este un circuit dedicat cu împământare, cu tot ce trebuie pentru router și echipamentul de fibră optică. Este foarte important să ne gândim și la echipamentele, circuitele dedicate pe care o să le avem în cazul în care renovăm apartamentul. Deci, în mod sigur, o să ne gândim și la acest aspect în cele din urmă. Următoarea problemă care poate apărea este că nu luăm în calcul intrarea în tablou pentru circuitul de cuptor și mașina de spălat. Cum am spus, trebuie să ne gândim la circuitele dedicate atunci când vom renova și după cum vedeți aici în această imagine, pe aici am intrat eu cu ele, trebuie să facem un șanț în acest loc, dacă avem peretele evident în partea dreaptă a tabloului și trebuie să lăsăm loc să intrăm cu circuitele dedicate pentru că atunci când renovăm este neapărat să ne gândim și la acest aspect pentru că avem cuptoare și electrice și nu este bine să mergem pe rețeaua veche de aluminiu. Următoarea problemă care poate apărea este că nu oprim curentul din firidă de pe palier. Ne putem gândi că ne descurcăm, că le scoatem ușor și le izolăm și lucrăm cu ele așa ca să nu mai scoatem siguranța. Este foarte important să scoatem siguranța, lucrăm liniștiți. După ce o deșurubăm, o luăm cu noi. Eventual lăsăm un afiș cu numărul de telefon al apartamentului la care se lucrează. În cazul în care cineva are impresia că aude că s-a umblat la această firidă și are impresia că poate am scos siguranța lui și o pune înapoi sau nu știu, se poate întâmpla orice, este bine să luăm această siguranță cu noi ca să fim siguri că cineva nu o pune înapoi și ne vom electrocuta. Următoarea planșă este că nu identificăm corect circuitele în tabloul vechi. Este foarte ușor pentru că toate au aceeași culoare. Înainte să scoatem tabloul vechi, este bine să deșurubăm fiecare siguranță în parte, să vedem ce pică și să notăm exact ce ne pică pe acea siguranță. De exemplu, cea de sus, să zicem că dacă o deșurubăm, ne pică curentul pe prize, o notăm că este pe prize sau pe dormitorul mic, dormitorul mare. Trebuie să reținem că în general erau puse siguranțe și pe fază și pe nul în tablourile vechi. Deci foarte important, identificăm circuitele înainte să dăm jos acest tablou. Ne poate scuti de bătăi de cap. Următoarea problemă de care ne putem lovi este că nu suntem atenți cu acești conductori de aluminiu. Este foarte important să îi manevrăm cu grijă pentru că sunt, să zicem așa, obosiți și dacă îi manevrăm prea mult și îi îndoim prea mult, este posibil să se rupă și nu ne dorim asta pentru că intrăm în niște probleme pe care nu ni le dorim. Următoarea problemă, care este una dintre cele mai importante, este că nu montăm MCB-uri corect pe circuite, montăm de curent nominal și sau curbă neadecvată.
În general, ca să nu ne batem capul, pe rezidențial, blocuri, case, dacă nu avem fel și fel de joagăre electrice și tot felul de chestii prin magazin, se recomandă curbă B. Deci punem curbă B, nu ne mai batem capul cu altceva și vom respecta ceea ce scrie aici sus. Pe iluminat trebuie să avem 1,5 mm pătrați, vom pune siguranță de 6 sau de 10 amperi pentru că consumul este mic din cauza becurilor cu LED pe iluminat, cum am spus. Pe 2,5, tot ce avem circuite 2,5 vom pune 16 amperi. MCB-urile pentru prize, pe 4,5 20 de amperi, putem să punem un cuptor electric sau circuit dedicat și pe 6 mm 25 de amperi plită cu inducție. Nu trebuie să ne batem capul, foarte multă lume, chiar după ce am făcut un video în legătură cu conductorii, întreabă cât ține un conductor. Pe noi nu ne interesează cât ține un conductor, pe noi ne interesează cu ce protejăm un conductor. Chiar dacă să zicem că un conductor de 2,5 ar ține, să zicem, 20 de amperi lejer, cu ce îl protejăm? Noi nu putem să-l protejăm decât cu 16 amperi 2,5. De ce putem cu 16 amperi? Pentru că disjunctorul îl va lăsa timp de mai puțin de o oră să ajungă fără niciun fel de problemă la 23 de amperi acest conductor de 16. Dacă noi în loc de 16 am pune 20, cum o să vă arăt și în tablou acesta, care este al unui prieten la schimbat, dacă ne uităm aici, avem pe circuit pe 2,5 25. Dacă punem 25 de amperi pe 2,5, MCB-ul va lăsa, repet, timp mai puțin de o oră să ajungă la 36 de amperi. Nu știu dacă vă închipuiți ce înseamnă 36 de amperi pe 2,5, cum este cazul ăsta. Este un caz real, nu este niciun fel de glumă, nu este pus pe general acest MCB. Deci, țineți minte, protejați conductorii, cum scrie aici, nu-i protejați cum vedeți că ține în anumite tabele, în aer liber și la minus 10 grade conductor, câți amperi ține. Pe noi ne interesează cât ține în condiții normale pe rezidențial. Deci nu vom pune, nu ne mai întrebăm cât ține un 2,5, că nu o să ținem noi 32 de amperi, că scrie într-un tabel. 2,5 îl protejăm cu 16, punem curbă B și nu ne mai doare capul. Să trecem la următoarea planșă. Montăm MCB-uri de producători diferiți și nu se potrivesc pe busbar-uri. Deci MCB-urile, dacă noi punem, de exemplu, la 1P plus N, dacă noi vom pune MCB-uri de diferiți producători, evident că aceste busbar-uri se vor îndoi, se vor atinge unul de altul, vor face scurt, se vor strica, pur și simplu vor crăpa atunci când strângem șuruburile. Nu putem să punem MCB-uri pe busbar-uri de producători diferiți, mai ales la 1P plus N, pentru că pur și simplu nu se poate. Va trebui să folosim macaroane, ca să zic așa, va trebui să facem legăturile folosind conductori și ar fi total neadecvat. Deci MCB-urile trebuie să fie de același tip, după cum vedeți aici am Eaton și Moller, sunt același, au același distanță la contacte. Nu putem pur și simplu să folosim, trebuie să fim foarte atenți la acest amănunt, mai ales dacă facem upgrade. Nu schimbăm pur și simplu de la fuzibile la MCB-uri. Haideți să vedem următoarea problemă de care ne putem lovi. Cum alimentăm busbar-ul sau busbar-urile? Evident că dacă nu le alimentăm corect putem să avem probleme extrem de mari. După cum vedeți, busbar-ul se aliniază cu MCB-urile pe față. Obligat, aceste alimentări trebuie să fie pe spate. În niciun caz, dacă le punem pe față, pur și simplu se vor îndoi și vor putea să intre chiar în scurt, vor distruge MCB-urile. Deci mare grijă cum alimentăm busbar-ul, este foarte important să avem grijă de acest amănunt. Am văzut foarte multe videoclipuri pe YouTube, punții care se vede clar, fără niciun fel de problemă, că sunt de 1,5 sau 2,5. Punțile este recomandat să fie pe 6 mm pătrați, în niciun caz nu punem punți pe 1,5. Credeți-mă că dacă o să căutați pe YouTube o să găsiți punți cu 1,5. Este absolut nerecomandat. Pentru că v-am spus mai devreme ce se întâmplă cu conductorii dacă îi forțăm. Ar fi încă una din greșelile care se fac de obicei.
Nu se montează siguranță diferențială și releu de tensiune, că n-am avut nici până acum, era pe fuzibile, dacă au mers 50 de ani înseamnă că nu e nevoie. Este mare nevoie de aceste dispozitive, pentru că acum 50 de ani aveam un frigider și un televizor pe lămpi sau pe integrate și cam atât în casă. Acum avem tot felul de dispozitive și e suficient unul singur să ne facă probleme și să dăm de belele. Deci diferențiala nu este opțională niciodată, releul de tensiune este poate puțin opțional, dar mai ales la curte este absolut recomandat. Următoarea greșeală care putem să o facem este să ne gândim că nu montăm AFDD. Nu montăm, domnule, AFDD, că costă 470 de lei sau cât costă unul de la Gewiss, de exemplu. Este o sumă mare, dar dacă ne gândim că facem tabloul ăsta pentru 10-15 ani, eu zic că e o sumă mică. Dacă ne ducem și dăm la o cârciumă, 400 de lei nu ni se pare mult. Haideți să vedem. Deci AFDD-ul ne poate proteja, mai ales în cazul unei instalații pe aluminiu, în cazul în care aluminiu și alama dintr-o priză nu se înțeleg, unde este conexiunea, putem să avem această problemă. Eu cred că cu toții ați văzut prize în care unul din conductorii conectați are izolație arsă sau a avut izolație arsă. Deci AFDD-ul nu mai este chiar opțional, ca să zic așa. Altă problemă care poate apărea este că încurcăm nulurile de la circuite în cazul 1P+N, adică punem nulul de la dormitor în MCB cu faza de la bucătărie, ca să zic așa, și atunci când decuplăm o siguranță, o să ne decupleze două circuite. Se poate întâmpla foarte ușor, după cum le vedeți, sunt aceeași culoare la blocurile vechi pe aluminiu. Deci mare grijă ca să testăm după ce schimbăm un tablou, să testăm ca atunci când decuplăm o siguranță să nu cadă și altceva. Haideți să vedem următoarea problemă care poate să apară. Punem mai multe circuite pe un MCB, pentru că așa era în tabloul vechi. Foarte multă lume se uită în tabloul vechi. Câte siguranțe sunt, domnule? 4. 4 luăm. Și numai că în tablourile vechi erau mai multe circuite pe o siguranță, ceea ce este inadmisibil la un tablou nou. Nu vom face ce vedem în această imagine, să punem 3. Normativul nu permite decât 2 conductori în primul rând, și în al doilea rând, de ce să punem un 16 ampere pe 2-3 dormitoare când putem să punem un 16 ampere pe un dormitor și un 16 ampere pe un dormitor, de exemplu, dacă tot avem circuite. Poate avem consumatori și nu are absolut, ar fi o prostie să nu facem, să punem mai multe circuite pe o siguranță. Trebuie să avem mare grijă la acest amănunt. Să trecem la următorul punct. Ignorăm împământarea. Dacă ne uităm aici, de obicei firele de conductori de împământare pot să nu ajungă la reglete, să zicem, lasă, dom'le, că avem diferențial, nu ne mai trebuie și împământare. Am făcut un video în care am arătat cât de important este să avem și împământare și diferențială. Se completează, nu se exclud. Trebuie neapărat să punem o clemă, nu știu, să nu renunțăm la împământare. Altă problemă care poate apărea este să dezizolăm firele prea mult sau prea puțin când le conectăm în MCB-uri, cum este cazul aici. Nu avem protecție la atingere directă. Dacă exagerăm și le dezizolăm prea puțin, evident că MCB-ul poate să strângă pe izolație și nu ne dorim asta, că putem să avem probleme chiar mai mari decât în acest caz. Facem conexiune falsă în MCB, după cum vedeți în acest MCB, în această poză, în cazul în care băgații nu desface șurubul perfect, suficient, e posibil să băgați conductorul în puntea, ca să zic așa, în spatele acestei cleme, să strânge șurubul în gol și să aveți practic o punte care nu e strânsă. Se poate întâmpla foarte ușor în cazul în care folosim punți din acelea din conductor plin, care stă pe poziție, nu ne dăm seama că îl strângem și nu ne dăm seama că nu s-a strâns.
Recomandat este întotdeauna când strângem ceva într-un MCB să tragem de acel conductor cu mâna să vedem dacă într-adevăr este prins bine sau nu. Aceasta este o conexiune falsă, după cum vedeți, conductorul, în cazul acesta flexibil, este doar pentru demonstrație, este băgat în spatele acelei cleme și strâng șurubul la maxim în gol. Următoarea problemă care poate apărea este când strângem prea mult sau prea puțin șuruburile de la MCB-uri. E bine să avem șurubelnițe cu reglaj de strângere. Dacă nu avem, trebuie să fim atenți, mai ales la aluminiu, nu trebuie să strângem foarte, foarte tare. Strângem pur și simplu și când începe să dea de greu, mai strângem puțin și ne oprim, tragem de conductor cu mâna să vedem dacă sunt bine prinși în MCB și cam atât, dacă nu avem niște șurubelnițe cu reglaj de strângere. Următoarea problemă care poate apărea este că nu punem pini, pentru că suntem doar pasionați și nu avem sculele necesare. Nu recomand să facă niciun pasionat să schimbe tablouri, dar sunt convins că foarte mulți oameni vor să facă asta și dacă tot fac asta, vreau să fie puțin mai în siguranță după ce văd acest video. Trebuie să punem pini și pinii să fie puși corect pe punțile lițate, pentru că altfel putem avea probleme, sau dacă nu avem cleștele de pus desertizat pini, mai bine punem punți din conductor plin. Deci foarte, foarte important, în momentul în care punem pin, tragem bine de ei să vedem dacă sunt bine sertizați și nu ne jucăm cu acest aspect. Nu se permite lițat în MCB-uri sub nicio formă, după cum am mai vorbit și în alte video. Altă problemă care poate apărea este că nu etichetăm circuitele și după aia când sare o siguranță nu știm care e, de ce a sărit, mai ales dacă facem această lucrare pentru altcineva. E bine dacă când ne sună și ne face o poză sau o filmare pe WhatsApp să vedem exact ce protecție a sărit, că este diferențială, că este MCB-ul de la router, că este de pe prize, că este de pe lumini. Este foarte bine să etichetăm aceste circuite. O altă problemă care poate apărea este că punem diferențiala numai pe circuitul de prize. Dacă vă uitați pe YouTube o să vedeți astfel de video. Câteodată este chiar mai important diferențiala pe lumini, pentru că, cum am spus într-un video care l-am făcut mai de mult, în caz de inundație, apa se va scurge în corpul de iluminat și pe pereți și dacă nu avem diferențială, e posibil să ne atingem de un perete de la baie, cel cu chiuveta, și să ne electrocutăm. Deci diferențiala nu se pune numai pe prize, diferențiala se pune pe toate circuitele. Ori punem două diferențiale, una pe lumini, una pe prize, ca să nu rămânem fără ambele în caz de ceva. Ori punem una singură, cum este acest caz, care să țină toate circuitele, dar diferențiala nu este opțională. i7 interzice total un tablou modern fără diferențială. O altă problemă care putem să o facem, este o greșeală, este să prelungim conductele de aluminiu fără cleme sau fără conectori adecvați, cum sunt aceste morsete, ca să zic așa. Aici este pusă pe împământare, dar aici este pusă pe circuit. Este aluminiu care vine de sus cu acești conductori de cuplu care nu au ajuns. Trebuie folosit neapărat certificați pe aluminiu sau, în cel mai prost caz, Vago cu Alu Plus. Dar în niciun caz nu trebuie să avem mare grijă. Ideal ar fi să folosim cleme și cel mai ușor era să fi intrat pe sus în acest tablou, pentru că MCB-urile permit intrare și pe sus și pe jos. Următoarea greșeală care putem să o facem este, cum se poate vedea și în această imagine, nu este lăsat spațiu de dezvoltare sau ventilație, pentru că pur și simplu nu a fost spațiu. Trebuie să lăsăm totuși spațiu de dezvoltare și aici dezvoltarea e totală, nu mai are ce să mai intervină, dar cel mult un SPD.
dar ventilația trebuie să existe tot timpul pentru că este necesară. Aceste protecții, după cum bine știți, se încălzesc, produc căldură. Cam atât în acest video, sper că nu a fost prea lung, dar este important să avem grijă de aceste aspecte. În cazul în care vă apucați să schimbați un tablou și nu ați mai făcut asta, nu vă recomand. Dar dacă o să faceți asta și după ce ați văzut acest video, probabil că o să o faceți mult mai în siguranță decât dacă nu ați fi văzut acest video. Dacă v-a plăcut acest video, puteți să vă abonați. Dacă nu v-a plăcut acest video, puteți să spuneți ce nu v-a plăcut și ce v-ar place să vedeți. Vă mulțumesc că m-ați urmărit și ne vedem într-un video următor.